drag să ne jucăm jocul cu soldați. Mai țin minte cum te lumeagă ați începe. Acum mi-am ales arma. Pac, pac, țac. Acum să vedem dacă puteți să fură 1, 2. Acum puteți să mergi prin casă, tata. Hai. Hai. Deci acum hai să vedem. Hai să vedem. Hai dacă sunteți șmecheri. Am ținut, da? Dacă îi dau. Dacă... Ue! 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 Vedem. Ei? Hai. Ue! Ue! M-ai împușcat! Wow! Hop! Când vine aici?